Hei, înainte să începem episodul de Minecraft, vreau să fac o promovare lui Minecraft pe România, care e un canal de 2000 de abonați. Acesta face canal de YouTube, adică face niște videoclipuri YouTube mineri, și multe altele. Vă recomand să intrați pe canalul lui și să vă abonați, mai întâi vă uitați la videoclipuri, dacă vă plac, dați like, vă abonați și multe altele. Cam trecut promovarea asta și hai să trecem la episod. Salut tuturor și bine m-am găsit la un episod din să numea stai să pic. Da, PvP, adică face un pic de PvP și vreau să vă arăt ceva. Capă! Am capă și pot să că pe unele nu merg capă, pe să iei fără. Așa. What the fuck, sunt decât eu pe server. Ok, aici sunt 11 player, cred. Da, aici sunt 11. Ok, văd că și o să ia domină. Ok. Să pe și chat-ul. Bun. Văd că... Nu decât asta. Urmai să mergem prin portal. Deci, 5 secunde. Da, ce echipă sunt? Ăștia... ăsta-i VIP! Cred că l-am pe unul. Bă, vin încoace VIP-ule. Care e VIP. Și nu pot să mișc camera. Da, m-am omorât. Ăsta-i cu VIP. Bine, nu merge, ăsta e că e bun pe semnul ăsta. Hai să intră pe altul, stai să scot și eu capa. Că nu merge. Hai că iau skin-ul ăsta. Nu intru pe Dribiges. Hai să luăm pe aici. Să și noi un pic de parcurs. Deci un chest. Dar eu nu pot să-l deschid. Ok, start. Da, face parcurs. Hai bă. Au. Așa. Pe ce m-am autojapul? N-am vrut că l-am. Ia să cad. Bă, oricum, hai să facem noi de obliges. Ok. Aici. Skyblock. Asta așa.
Ce zic? Apoară, nu. Bă, nu știu să mă veghez. Hai că ieșim pe lumea asta. Fac stai că am rămas aici la mine. Mă scuzați că trebuie să dau pe creativ, că nu știu unde era acasă. Cred că m-am pierdut. Chestia asta așa. Nu pot să fac asta. Ce urcă? Nu merge! Gata. Gata. Voi fix ca să iei aici. Ok. Sunt ca pe scară. Pe scară. Nu. Nu! Da. N-am murit. N-am din băbuți. Să mă cad. Ok. O, nu! Nu! Hai, bă, asta e a treia oară. Nu mai pot. Hai, bă, urc o dată. Aici am câteva iteme aici, am aici PlayStation 4. Cred că am destul de bani. Da! Vede, un level. Să încă și mai Apple. Să vedem ce puteți, ce sunt diamantele ascunse. Aici am făcut porturile spre celelalte insule. Stați așa. Da, și cam atât cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Dar nu uitați să apăsați butonul de like și ne data viitoare. Pa, pa!